Oamenii au început să înțeleagă. Repet, în momentul ăsta, tot poporul român zice, de fapt, ce ascund ăștia? Ce se întâmplă? Că e clar că nu e pentru sănătatea noastră, e clar că nu e pentru ca să ne fie bine. Și acum v-am desenat, oameni buni, răspuns la întrebările voastre. Ce s-a urmărit în toate aceste luni criminale? Și ăsta e planul criminal, da? La început a fost COVID-ul. După care ați fost păcăliți să purtați mască, țineți minte toate reclamele pe stradă. Masca te salvează, masca ne face mai buni, poartă mască să-i protejezi pe ceilalți. După mască, care n-a făcut nimic, a venit pandemia și mai mare, a venit vaccinul. Pandemie și mai mare. Acum toți vaccinații din Israel, din UK, se dau între ei boala, că nu mai sunt nevaccinați decât câțiva. Sunt pline spitalele. Au găsit soluția. Boosterul, dom'le, trebuie booster. Și în Marea Britanie au fost anulate 35 de milioane de certificate de vaccinare dacă nu-și fac booster. În Franța la fel. Și peste tot va fi la fel. Că business-ul trebuie să meargă. Să se vândă. Nu au explicații că toți vaccinații din UK, din Israel, spun, dom'le, dar ce-am pățit? Că suntem numai noi, între noi, vaccinați. De unde? Dom'le, n-ați făcut boosterul. Vine boosterul. După booster, vine în final, dom'le, dacă face și boosterul, vine certificatul verde, dom'le. Dar care, de fapt, nu el e, că nu o să umbli cu o hârtie verde care te apără de virus. Nu o să umbli cu o hârtie verde, ci, de fapt, ce s-a urmărit este acest QR code, fără de care nu poți vinde, nu poți cumpăra, nu poți face nimic. Pentru că, de fapt, QR codul ce ascunde? Exact planul lor, dom'le. Asta este noua resetare de care vorbesc. CNP-ul digital. De ce am spus CNP? Pentru că tot românul știe care e CNP de la naștere. În certificatul de naștere ai un CNP. Da. Pe baza căruia după aia să faci buletin. Pe buletinul ăla îți obții tot ce ai nevoie în viață. Permis de conducere, proprietăți, cont în bancă, tot ce ai nevoie este în jurul CNP-ului. Acum, oameni buni, ăsta e de fapt măcelul mondial, CNP-ul digital. Da? Aici vine bomba. Păi bun, să zicem că primim CNP-ul digital cei care s-au vaccinat. Ceilalți, asta e. Păi nu asta e. Că cine nu are CNP digital pierde tot ce ai pe CNP-ul din buletin sau carte de identitate. Tot. Proprietăți, conturi, acte, tot. Nu o să mai existi. Nu o să mai existi. Deci asta e, oameni buni, și Răducu pune poza așa toată pe ecran să fie, ca să înțeleagă oamenii încă o dată că asta s-a urmărit. Ăsta e planul criminal. Asta e noua resetare mondială despre care vorbesc toți ăștia. Răducu, bagă poza. Să fie pe ecran, să o înțeleagă oamenii, să o discutăm încă o dată. Aici s-a dorit a se ajunge. Noua resetare înseamnă dispare CNP-ul pe care îl ai și pe care ai totul, ca să apară acest CNP digital care de fapt este în spatele acestui QR code. Și cine nu va avea CNP digital, adică cine nu va fi vaccinat, că de-aia am spus, certificatul verde este vaccinare obligatorie. Cine nu are, nu mai are nimic. Nici copil nu o să mai ai. Pierzi toate drepturile, pentru că drepturile în România sunt garantate pe baza CNP-ului. Și când te căsătorești, și când te duci la maternitate să-ți iei copilul, ai actele cu CNP. Gata, români! Asta face Parlamentul, asta negociază în aceste zile. Restul baliverne, dom'le, pe cine pune ministru, pe cine pune în cutare, le e frică de poporul român. Poporul român a aflat în această seară și în ultimele 2 luni, în fiecare seară, audiențele noastre sunt uriașe. Milioane de oameni, a doua zi discută despre emisiunea de astăzi. Milioane.
Astăzi milioane de români vor vorbi și vor vedea, pentru că pune pe ecran să se vadă această fotografie, în care, da, repet, scoate și titlul. CNP-ul digital, asta se urmărește. Asta e QR codul. N-ai CNP digital, pierzi tot. Tot ce e pe CNP-ul din buletin și pe carte de identitate. Tot. Proprietăți, conturi, acte. Simplu. Asta au dorit. Și asta se dorește. Și firmă, și tot, numai nimic. Și acum, pentru că le e frică de poporul român, mai bagă, știi, o lună, o să aveți voi teste. Dar ce e, mă, teste? Goată, și peste o lună, gata, am pierdut tot. Restul-s vrăjeli, păi o să vă plătiți voi testele. Păi se închid centrele de testare și nu mai poți să te testezi. Nu ai QR cod. N-ai QR cod, pierzi tot. Tot. Și românii, mai sunt unii parlamentari, dacă te uiți la ei toți, la șprițuri, noi suntem români, da, sunt tari. Și acum sunt toți trădători, v-am spus, țineți minte, v-am spus cu frumosul. Veți fi acuzați că la un dat lucrurile se vor opri. Nu știm când. De crime împotriva umanității și acum, de cea mai mare trădare din istoria acestui neam. Niciodată n-au existat conducători acestui neam să-și vândă poporul la modul ăsta. În halul ăsta. Să-i dezmoștenească de tot. Pentru că, atenție, și aici vine bomba bombelor. CNP-ul digital vă dezmoștenește pe toți românii de averea garantată prin Constituție. Averea pe care noi românii o avem în Constituție garantată, că averea în resursele naturale sunt ale întregului popor român, în momentul ăla sunt pe CNP. În momentul lui CNP digital dispare chestiunea asta. Nu o să mai avem nici măcar dreptul la 1 metru cub de gaz din pământul nostru.